un moment dat, nu numai purtătoare de mesaj, devin nu numai prin cromatică, prin dispunerea ornamentelor, prin modul în care ele sunt poziționate, devin amulete. Dacă vă uitați foarte bine la această repartiție savantă până la un punct, aș spune super tradițională, și ne trimite în acel mixaj multicultural treaba aceasta, ne spune de două lucruri fundamentale. De vitalitate ne vorbește, e roșie. Ce zice știința despre roșu? Este culoarea al unui spectru cromatic prin vibrațiile sale exotic asupra epidermei, un permanent bombardament. Acel permanent bombardament trezește toată circulația periferică, omul își depășește propria condiție, devine mai vital. Poporul român spune, cine, și nu numai el, cine se îmbracă în roșu este expresia vitalității supreme, este, dacă vreți, culoarea tinereții, este culoarea în simbolism mai departe a vieții, este în creștinism a sacrificiului, este în ultima instanță, în ciclicitate, acest veșnic sacrificiu pentru a trăi. Este în mentalitate, sunt, punem noi așa cum în ideea noastră de daci, acel sacrificiu care merge către un țel, care numai acela atins permite regenerarea. Și de aici avem, iată, suntem în postul Paștelui, avem un lucru excepțional. Și anume, avem un sacrificiu pentru a putea renaște. La Paști, toate fetele se îmbrăcau în roșu, pentru a spune că au renăscut, pentru a spune exact ca și Universul, că au încă un nou ciclu de vitalitate. A spune în calitate de creștin, ne-am purificat, am avut încă o dată șansa de a ne redefini, de a ne redefini spiritual, dar ne trebuie și ceva care să spună că acest lăuntric s-a transformat. Și atunci apelăm la ornamentică. Și avem ornamentica repartizată pe astădată în anumite zone pe care eu le numesc centre vitale. Întotdeauna o să vedeți pieptul, care este pentru toată lumea zona de suflet, zona de maximă vitalitate, care este totdeauna protejată prin broderie. Instinctual, aici se respectă acest lucru. Excepțional, se întâmplă acest lucru. Super, super, o intervenție absolut minunată, care va rămâne din punctul meu de vedere, asta cred că are și valoare ca femeia, că dincolo de persoanele care sunt aici, le vom vedea pe internet încă o dată și le vom metaboliza pe faptul că trebuie internalizate. S-a spus că atârnă cu o densitate foarte mare, nu știu dacă o simțiți ca mine, și dacă nu se internalizează, e păcat de toată povestea respectivă. Să mergem mai departe. Da, după intervenția doamnei Șvăloni, acum mi se pare și mie tare superficial tot ce se vede și esențializator, da, e tot o piesă tot dintr-o colecție a lui Alexander McQueen, din păcate nu el este autorul, ci cei care continuă drumului, este dovada că nu s-a părăsit drumul cetul de el. Vedeți, registrul ăsta este mult mai potolit, mult mai liniștit, mult mai calm. Deja suntem într-o zonă de sensibilitate de altă natură. Este un designer american, Oscar de la Renta. Această rochie este, sau această ținută, acest outfit, este conceput de una din icon-urile modei de doamna Becker. Da. S-a dat un ușcel. Păi nu, are colecție, așa, e de fapt, am văzut-o mai de mult, am găsit doar piesa asta, e toată în același registru potolit de forme și nu de intervenții sau inspirat și sau
foarte câștigați studiind tradiția noastră, pentru că cred că și spiritual au crescut în ei înșiși și au găsit poate și niște răspunsuri care până atunci erau mai greu de găsit. Ce mi se pare foarte interesant la această colecție este faptul că ea este deja tradusă și transpusă în zona comercială, pentru că pe Berechner designerii, de regulă, gândesc în limbaje, aici aș vrea să ne oprim puțin, deci Berechner designerii gândesc în viziuni, în narațiuni vestimentare destul de, eu știu, poetice, pe când designerii de produs aduc aceste povești în lumea noastră, să ajungă până la noi. Deci, deja ele sunt traduse spre partea comercială. Aceasta este o colecție la care, măcar cu sufletul, am participat și eu. Este o colecție creată de un creator francez, Philippe Villet, se numește, care a stat în România 7 ani și a făcut pentru moda românească ceea ce n-a făcut nimeni niciodată, și anume a adus în România mari personalități ale modei, nu din cele vizibile, nu din cele iconice, ci din cele care gestionează ceea ce înseamnă mișcările de modă, pe Sylvie și Didier Grumbach, pe eu știu, au adus niște oameni la ei mă refer cu precădere, pentru că ei fac parte dintr-o familie care de 200 de ani instituționalizează tot ce înseamnă mișcările economice și politice și strategice care țin de partea modei. Ei, familia lor, au fost cei care au definit ceea ce înseamnă haute couture, au creat sistemul haute couture, îl gestionează modul în care tinerele talente pătrund în lumea, eu știu, celor care sunt direcționari, și Philippe Villet a colaborat cu ei destul de mult, i-a adus în România, am avut ocazia să discut și eu cu ei. Philippe Villet a creat o colecție care se numește 100% ro. Și este, de fapt, nu atât o colecție conceptuală de modă, ci o colecție care urma să fie prezentată caselor de haute couture, în ideea că meșteșugul pe care îl incorporează poate conduce la niște deschideri spre meșteșugurile tradiționale românești. Am făcut lucrul acesta. Au fost și comenzi în urma demersului lui, foarte, foarte temerar, pentru că asta au și costat foarte mult. S-a cunoscut și prin el și eu tot ce înseamnă meșteri populari în România. A făcut un catalog al lor, a făcut un eveniment care s-a numit Pasarela și care 4 ani a funcționat foarte, foarte performant. Iar ceea ce o să vedeți acum este, de fapt, nu atât un act creativ direcțional, cât un suport pentru a demonstra ce înseamnă broderia de mărgele, lucru cu metalul, lucru cu broderia cu sută sau spartă și modul în care aceasta putea impresiona pe cei care lucrează în haute couture. Aici fac o paranteză, haute couture este o formă de acreditare existentă doar în Franța. Deci dacă auziți pe cineva că face haute couture în România sau în China, să știți că habar n-are despre ce vorbește. Deci este stabilită prin lege, este condiționată de niște criterii care înseamnă să fii stabilit la Paris, poți să fii de orice fel de naționalitate, dar să fii la Paris, să produci acolo, să ai un atelier de minimum 20 de persoane, să faci prezentări de 2 ori pe an și să folosești materiale și structuri originale executate manual în proporție de 80-85%. Deci hainele haute couture, să știți că și cusăturile de îmbinare le au în mare majoritate făcute manual. Adică nu mai vorbesc de butoniere, de tiburi, de chestii din astea, dar ei fac apel la tot ce înseamnă această manualitate de lux performantă. Iar Philippe Villet a iubit România atât de mult și o iubește în continuare, cât a dorit să introducă ceea ce noi știm și care este lucru care este extrem de valoros și de eu știu, interesant pentru marii creatori, care se orientează și spre noi de acum.
Da, putem să mergem mai departe, dar aș vrea să vorbesc despre colecția asta înainte să o vedem. Chelărie, încălțăminte, brănărie, are și un cojoc undeva, nu știu dacă e aici sau nu, covoare, da, are și un cojoc brodat, aceasta este o ținută făcută din plăcuțe care imită șița, tăiate special foarte fine, ea e foarte flexibilă ca structură. Lucrul cel mai minunat a fost că timp de 2 ani, grupuri de câte 10-20 de studenți au participat la toate lucrurile astea și s-au întâlnit și ei cu oameni performanți în domeniu. Aceasta este o cheie de mireasă făcută din prozderie spartă ciur din nordul Maramureșului. Sunt pozele de Vogue. Este o poză Vogue Ucraina și este... Doamne, îmi scapă numele autorului acum. Imediat o să vi-l aduc aminte. Aici avem personalitățile. Am căutat să vă aduc aminte, mai ales, nu mai ales, ci și celor care sunt și de vârsta mea, că această ie a făcut furori în lumea vedetelor. Este una din, sigur, cei tineri ați pierdut-o, Rachel Wertz îl cheamă și era una din simbolurile frumuseții feminine în anii 60-70, început anilor 80. Este o actriță tot la fel de celebră, Elin McGraw. ABBA. Alte personalități care sunt mai mult sau mai puțin cunoscute publicului, dar care, adică chiar numele nu spun de mare lucru la multe dintre ele, dar ele sunt personalități culturale sau îi au cunoaște, bănuiesc voi mai bine decât noi. O să mai cunoaște câteva. Da. Ei, aici o să fie o mică surpriză, pentru că vorbind despre momentele cruciale, chiar revoluționare, ce am constatat că această atitudine dictată de Sibyl Rosenthal a imaginii României revoluționare, o găsim ceva mai târziu în America, în timpul manifestațiilor împotriva războiului din Vietnam. Deci, ia uitați-vă cât de autentice sunt și aceste personalități, la aceeași personaj, la aceeași dorință de a impune schimbarea. La segmentul tendințe, o să vedeți o mulțime de elemente care nu fac parte doar din cultura noastră, pentru că acum tehnologia digitală ne permite ceea ce nimic înainte nu ne-a permis. Totuși, pentru mine e fascinant, este o poveste scrisă cu mult mai multă vigoare, totuși am câteodată sentimentul că e cam de plastic, așa, nu știu, adică nu are tactilitatea, deși sunt țesături naturale, prea multă intervenție, nu știu, poate că undeva interiorul meu nu închide prea mult sau nu atât de mult. Sunt perspectivele, uitați ceea ce vă spuneam, Global Folk sau, mă rog, sunt mai multe tendințele de modă, sunt denumite diferențiat de către cei care le exprimă, dar în principiu este acest cosmic global universal folk care aduce, deci totuși ce le găsim dacă ne căutăm. Și vă mulțumesc, mă grăbesc să termin, ca să-i dau prilejul doamnei și mănoni să... Eu abia am așteptat cu bucurie și emoție ceea ce ne-ai ele de spus. Deci ne cunoaște foarte bine, niciodată nu mă satur să o ascult, așa că cred că e momentul să schimbăm locurile. Da, în acest caz mulțumim mult pentru prima etapă și pentru că
fost o emisiune foarte interesantă, din afară spre interior, și acum vom face o cantonare directă în miezul problemei, din esența celor care, într-un fel sau altul, a emanat întreaga poveste, deci partea tradițională a voastră. Vom face și un switch de... Este, repet, unul dintre subiectele la care țin foarte mult, dar de asemenea el se dublează de problema de arhitectură modernă, care încearcă să integreze cealalt veșmânt, care este casa la nivelul veșmântului familiei, și după aceea cu metabolismul urban al lui Cerasel la Crăciun, care înseamnă reformularea habitatului la nivel de oraș, care să aibă la rândul lui o rezonanță de aceeași factură, astfel că cele trei scări, haină, veșmânt, casă și habitat, să formeze o rezonanță ca și organele dintr-un organism care înseamnă și armonie și înseamnă și o altă coerență, care înseamnă de fapt ce sustenabilitate, că despre asta vorbim. Deci noi suntem într-o formă de a reformula întreaga cerință a tot ce înseamnă artefact pentru a regândi într-o structură naturală, pentru ca ceea ce producem să mai fie un artefact, să nu mai fie un, cum spun, un fel de clonă care sistemul natural s-o respingă la un moment dat, ca așa cum se face orice clonare care nu e naturală. Deci ne-am creat ceva pe bucățele foarte discontinue. Acum începem să avem argumente, iar știința complexității, că, na, asta e castravetele nostru, știința complexității oferă și baza conceptuală, dincolo de o explicitare frumoasă venită din intuiție, cu istorie. E foarte frumos, dar poate să fie tot un mit sau o poveste frumoasă. Iar capătă acum și tangibilitate, capătă coerență și consistență, pentru că mintea a ajuns să iasă din gândirea foarte pragmatică, derivată din studiul roții din țate, cum zic eu, a mecanicii clasice, și a început prin integrarea în domeniul viului și a problemelor legate de modul în care viul funcționează, o știință a viului, a biologiei, a neuroștiințelor și mai departe, care permite să extragem informații din nivelul ce vom vedea, pentru a le folosi pe toate elementele, de la educație până la modul în care gândim